V-am promis anul ăsta chestii mișto. Am început cu SpeedXman 9 Up și acum avem SpeedXman 10. Hai să o deschidem și după aia vă spun și specificațiile. A făcut click. Asta este prima variantă de SpeedXman 10 și anume varianta cu un motor de 600 de W. Varianta a doua urmează, o să aibă niște albastru pe aici, o să putem să o diferențiem, o să scrie SpeedXman cu albastru. Urmează și aceea și o să aibă un motor de 800 de W. Avem un motor care în peak power ajunge la 1450 de W pentru că avem o baterie aici foarte mare, foarte lungă de la LG de 52 de volți cu 21 de amperi. Adică puțin mai bună decât ce am eu pe cu Goji Booster. E mult mai bună. Și din cauza că avem un singur motor care e pe spate, avem o greutate de 23 de kg. Descărcarea de pe controller este tot de 25 de amperi, după cum v-am obișnuit. Avem la toate SpeedXman-urile, cred, 25 de amperi, la al meu tot 25. Cam pe aici se învârt trotinetele pe care le prezentăm. Asta înseamnă că pleacă destul de agresiv, prinde undeva pe la 50 de km la oră. Cu bateria asta, cred că nu greșesc dacă spun că autonomia o să fie tot peste 50 de km. Cel puțin. Cel puțin, ok. Pentru că asta este LG. Avem ambele frâne pe partea stângă. Sunt frâne semi-hidraulice de la X-Tech cu cablu. E un design cunoscut pe piața din România, știu. L-am mai văzut. Chiar am făcut review la ceva asemănător acum vreo 2 ani, dar nu are aceleași piese. După cum vedeți aici, are alt sistem de pliere. Este noul sistem de pliere pentru că la cel vechi care avea un bolț așa de ieșea, foarte mulți utilizatori s-au plâns că bolțul ăla cade singur, sedează trotineta în mers, pierd bolțul, nu știu de unde să cumpere alt bolț. A fost un fel de problemă de construcție. Cineva ori n-a pus o șaibă acolo, ori ceva nu se îmbina cum trebuie. Acest nou model de pliere, în schimb, se pliază foarte ușor și se și fixează foarte ușor, foarte rapid, pentru că în interior axul acesta mic este pătrat. E trapezoidal. Asta ce înseamnă? Că preia uzura. Deci dacă există uzură, el căzând așa în trapezul invers, preia uzura mereu. Mă scuzați, deci axul este pătrat și se tot E trapezoidal. pătrat și se închide foarte, foarte etanș. Domnul, alo? E trapezoidal, Andrei, vorbesc serios. Vorbesc serios. Deci uite-te că așa este construit. Deci uite, este trapezoidal. Am făcut o greșeală, îmi cer mii de scuze. Axul este trapezoidal, nu e pătrat. Dacă te uiți cu lupa la el, o să vezi că la muchia de aici e puțin mai mic. E trapezoidal. Mă scuzați pe mine. Sistemul ăsta este prins în ghidon aici cu o distanță de vreo 10 cm între partea de sus și partea de jos. E foarte greu să prindă un joc aici față-spate. Deci aici este bine gândit, iar în bază o să ziceți, păi da, uite ce subțire e prins gâtul în placă. Da, dar are 5 șuruburi pe interior, iar după ce o să desfac placa, o să vedeți aici o bucată foarte mare de aluminiu și foarte groasă, care duce la fel ca la SpeedXman-urile celelalte până jos și aici mai e prinsă în 4 șuruburi. Deci chiar dacă e subțirea asta, este securizată, nu stăm cu grija că să se rupă de aici. Sunt 5 șuruburi, toate șuruburile au șaibe să fie mai mare prinderea. Un far care distribuie lumina de-a lungul, să vedem tot drumul, o șaibă colorată aici roșie, care se asortează cu becurile de pe spate. Apropo de becurile de pe spate, după cum vedeți, ele acum sunt aprinse, da? Putem să semnalizăm, se aude ca la mașină, nu? La mașină nu Se aude ca la tir. Și putem să tragem și frâna.
sau oprim asta, tragem frâna și se aprind și astea și LED-ul de pe spate. Deci avem semnalizări, avem stop pe frână și claxon. Și poziții. Avem suspense și pe spate și pe față, pe care o să le testăm la sfârșit când dăm trotineta jos. Dar acum hai să o desfacem, placa se desface pe partea de sus, să vedem dacă mai are și altceva înăuntru în afară de baterie. După cum am spus, bateria începe de aici, termină pe aici pe undeva. Ok, am scos toate cele 14 șuruburi. Hai să vedem. Ce v-am spus? Deci bateria începe de aici, se termină abia pe aici. Controllerul este băgat de desubt. Dacă vrem să umblăm la controller, trebuie să desfacem plasticul prin față. Avem o baterie LG de 52 de volți cu 21 de amperi, după cum v-am spus. E înfipt aici, nu se poate mișca, nu se poate desprinde de la trepidație, este exact pe mărimea trotinetei. Și firele, cum ar fi ăsta de frână sau altele de la LED-uri, firele trec pe aici. Deci nu, la baterie aici nu mai este niciun fir. Toate firele sunt în față și prin lateral. Ia uite ce frumos avem aici toate firele astea. Dar nu avem noi treaba aici, eu vreau să vă arăt întăritura de aluminiu de care v-am spus. Este până jos unde sunt cele 4 șuruburi. El aici avem cele 5 șuruburi care sunt prinse în întăritura asta și pe partea de jos au piuliți. Deci nu stăm cu grija că o să iasă ăsta de aici în moment ce avem jumate de deget de placă de aluminiu aici. După cum v-am obișnuit, avem ghidon reglabil pe înălțime. Asta înseamnă că pot să folosesc și eu trotineta asta, nu trebuie să-mi pun pipă reglabilă. Dau ghidonul la înălțimea care îmi trebuie și îl închid. Frânele hidraulice care țin foarte, foarte bine, semi-hidraulice. Manșoanele care sunt cu loc pe ambele părți sunt fixate, deci putem să ținem de trotinetă cât de tare vrem, că nu se întâmplă nimic, nu se mișcă, nu nimic, e țeapănă. Hai să vedem cum funcționează suspensiile. Ca să vedem asta trebuie să ne urcăm pe placă, care după cum vedeți e foarte, foarte mare. Deci îmi încap 3 mâini, dacă îmi pun picioarele pe ea am loc să dansez, deci am loc să stau cum vreau eu. De obicei eu stau așa, e perfect, deci asta este o poziție bună. Aripa e foarte solidă, pot să stau și cu piciorul pe ea. Stau cu piciorul pe ea, dacă nu se rupe, asta este. Deci am loc să stau foarte bine. Hai să vedem cum funcționează suspensiile. Deci pe spate se aude un zgomot care nu este scârțâit, dar funcționează. Adică o simt că... Uite. O simt că lucrează. Hai să vedem și pe față. La fel. Se aude un zgomot când ajunge la limită, la capăt, dar o simt că funcționează. Ia uite, și pe spate și pe față. Deci ambele suspensii sunt ok. Avem un display cu un design clasic, vă e deja familiar. Manetele de frână electrice de la Zoom. Toate mufele la fel ca la celelalte Spedixman Julet, waterproof. Virajul este la 180 de grade. De aici până în partea cealaltă. Foarte ușor de manevrat în locuri înghesuite, cum ar fi în lift sau vrem să o scoatem așa sau nu știu ce. Și acum hai să vedem cât de repede pot să o pliez. Cosmin, numără milisecundele și secundele. Da, hai. 3, 2, ce fac? Nu încep. Când am zis 3, încep să... Ok, hai. 3, 2, 1, 0. 2 secunde. 2 secunde. În 2 secunde s-a făcut. Și am luat-o și am aruncat-o, gata. Așa chiță e ea când e frică de înălțime. Hai să vă spun o chestie foarte mișto pe care e posibil să o întâlnim destul de rar. Sau eu n-am mai văzut-o până acum la trotinetele cu roți așa de mici, de subțiri, de 10 inch. Și anume, janta se desface din șuruburile astea pe care le vedem aici și schimbăm cauciucul foarte simplu. Desfacem janta, punem cauciucul, punem camera ce avem de pus și închidem la loc. N-ai nevoie de levier. E ca la Spedixman 8, roata de pe față, aia mică, așa, știi? Aia se desface așa în două, la fel și asta mare. Foarte mișto.
Cam asta este trotineta. Este cea mai ieftină trotinetă de 21 de amperi cu baterie LG pe 52 de volți. În unele magazine, cred că doar bateria costă atâta. Și după cum am văzut pe detalii, e destul de bine finisată, nu am nimic de comentat. Discurile sunt pe 140 de mm, dar nu sunt chiar alea stock, alea rotunde. Au și ele un design cât de cât. Suspensiile funcționează, aripile sunt solide, ghidonul e reglabil, farul e bun. Avem semnalizări, stop pe frână. Deci pentru prețul pe care îl are, nu știu dacă găsesc ceva mai bun. În afară de următoarea SpeedXman 10, care o să aibă un motor de 800 de W, pe care o să vedem pe canal cât de curând.